Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la această etalare. O să vă rog să vă gândiți la o persoană, dar gândurile voastre să fie doar la persoana respectivă, la nimic altceva, pentru că trebuie să ne concentrăm destul de serios pe energia persoanei respective. Și haideți să vedem ce vrea să ne spună această etalare în legătură cu persoana voastră. Această persoană sau persoana voastră, sau mi-e mai ușor să spun această persoană decât diferit, este genul de persoană care are un trecut destul de, aș putea să spun destul de traumatizant. De ce spun acest lucru? Pentru că se pare că este genul de persoană care a trebuit să muncească poate de mic copil. A trăit într-o familie mai săracă. Poate chiar au fost mai mulți frați, dar el a fost, el sau ea, pentru că putem vorbi aici și despre femei, chiar dacă a avut mai mulți frați, a fost fratele, l-au considerat sau a fost considerată sora sau fratele care trebuie să fie neîndreptățit din orice punct de vedere. De ce? Pentru că hai să vedem de ce nu să luăm totul de la el sau ea și să dăm la fratele mai mare sau mai știu eu la care, la cel mai mic sau invers, da? Aș putea să spun că persoana voastră a încercat să se ridice pe forțele proprii, însă drumul său a fost unul destul de greoi, n-a fost unul ușor. E clar că această persoană are foarte multe traume, are foarte multe frici, are foarte multe temeri în legătură cu viața sa, în legătură cu relația cu voi, indiferent că e vorba de relația cu voi, de chiar dacă ar fi altă persoană în viața sa, frica ar fi la fel. De ce? Pentru că crescând și trăind într-o astfel de situație, că toată lumea ia de la el sau de la ea, a rămas cu această teamă că oricine ar intra în viața sa, vine doar pentru a lua și nimic mai mult. Ideea este că în legătură cu voi, în relația cu voi, de când v-a întâlnit această persoană, a văzut că viața poate să fie altfel. A văzut că se poate deschide, a văzut că voi nu sunteți la fel cum au fost celelalte persoane pe care le-a întâlnit până la voi. A încercat să își deschidă inclusiv inima și, într-adevăr, a reușit să deschidă o parte din ea, dar încă mai lucrează la acest aspect, pentru că încă nu are inima deschisă în totalitate. Este genul de persoană care spune cuvinte, anumite cuvinte, în legătură cu voi destul de rar, sau poate că până în acest moment nici nu v-a mărturisit dragostea pe care o are față de voi. Sau dacă a mărturisit-o în puține dăți și cu foarte puține cuvinte. Persoana voastră, într-adevăr, se gândește la un viitor cu voi, visează la un viitor cu voi, însă nu știe de unde și cum să apuce pe acest drum. Ideea este că această persoană, sub nicio formă, nu vrea să vă piardă definitiv. Este genul de persoană care a început
ca gândurile sale în legătură cu voi sau, mai bine spus, hotărârile sale în legătură cu voi, cu relația voastră, să fie și să facă doar lucruri înțelepte, să ia hotărâri doar înțelepte, indiferent dacă ia hotărâri pozitive sau negative. Pentru că această persoană sau persoana voastră este destul de conștientă că dacă vă pierde, nu doar că vă pierde pe voi ca persoană, dar pierde foarte multe lucruri, își pierde cumva parcă pentru această persoană voi sunteți ca și cum ați fi mâinile și picioarele. În momentul în care vă pierde definitiv, această persoană parcă nu mai știe să meargă, parcă nu mai știe să se miște din mâini și așa mai departe. Bun, hai să vedem cu îngerii romantici ce vor să ne spună în legătură cu această relație. Aici e o relație care pot să spun destul de clar că este o relație de suflete pereche, de suflete gemene, pentru că ne-au ieșit aceste două cărți cu doi copii, ceea ce înseamnă că ambii ați visat poate la o astfel de relație. Ambii vă simțiți unul în preajma celuilalt, ca și cum vă cunoașteți de o viață, ca și cum vă cunoașteți de când erați copii. Nimic de spus, poate chiar sunteți și într-o astfel de situație, dar nu toți v-ați cunoscut când ați fost copii, dar asta simțiți în momentul în care sunteți lângă această persoană, ca și cum îl cunoașteți sau o cunoașteți de o viață. Această persoană sau persoana voastră se simte, fără voi, se simte, așa cum am spus și puțin mai devreme, pierdută. Simte că pierde inclusiv, ar putea pierde parte financiară, simte că e ca și cum fără voi, efectiv îi fuge pământul de sub picioare. Într-adevăr, între voi și persoana voastră sunt anumiți factori care vă distanțează un pic. Sunt factori care pot fi religioși, pot fi educaționali, pot fi financiari, pot fi de tot felul. Unul e clar că e la un alt nivel decât celălalt. Aici cred că mai degrabă voi sunteți un pic mai sus decât această persoană. Și bineînțeles că odată ce vă pierde această persoană, simte că pierde absolut tot și nu își dorește acest lucru. Plus că, așa cum am spus, relația voastră este o relație de suflete gemene. Nu este o relație întâmplătoare. Este o relație pe care nu o veți putea uita atât de ușor. Dar haideți să vedem ce spun și aceste cărți. Curaj. Trist. Hai să vedem. Pasiune. Da, fii curajos în tot ceea ce îți dorești de la această relație, fără frici, fără rușine, fără timiditate, pentru că este o relație plină de pasiune, este o relație plină de iubire și există foarte multă pasiune între voi doi. Aici nu vorbim doar despre acea pasiune care este de moment, aici vorbim despre o pasiune care este pe ani și ani de zile. Încercați să vă dați frâu liber unul altuia, lăsați-vă duși de val, pentru că aici atât unul cât și celălalt aveți anumite constrângeri, aveți anumite limite în a vă destăinui unul față de celălalt. Iar aici trebuie să renunțați la limitele respective, să nu vă mai puneți atât de multe bariere
în vorbire, în comunicare, în a spune partenerului sau partenerei anumite lucruri de teamă că se va supăra. E mai bine să se supere pe moment decât să fie lucruri nespuse și aceste lucruri nespuse mai apoi să se facă o bombă și să explodeze. Hai să vedem ce urmează între voi și această persoană. Această persoană comunică foarte, foarte repede cu voi. Dacă până în acest moment ați fost blocați, ați fost, nu știu, n-ați comunicat din diverse motive, această persoană urmează să comunice cu voi. Persoana voastră urmează să vină la voi cu o invitație, cu o propunere, cu o ieșire romantică. Persoana se apropie mai serios de voi, se apropie într-un mod mai stabil. Persoana o să înceapă din ce în ce să aibă un comportament mai elegant, să fie un pic mai educat, să fie un pic la alt nivel față de cel care a fost până în acest moment. De ce? Pentru că această persoană sau persoana voastră își dorește ca voi să vă simțiți mândri sau mândre de persoana voastră. Și atunci încearcă să facă toate aceste schimbări de dragul vostru pentru că vă iubește foarte, foarte mult. Voi ați considerat probabil că această persoană s-a detașat emoțional de voi. Poate chiar a fost o separare fizică între voi doi în acest moment și în această perioadă și ați considerat că această persoană nu se mai întoarce la voi. Să știți că de întors se întoarce. Într-adevăr, este vorba despre o persoană destul de simplă care își urmărește propriile țeluri. Nu este genul de persoană care să se ascundă după deget. Spune lucrurilor pe nume, spune clar ceea ce își dorește. Depinde acum, bineînțeles, fiecare cum înțelegeți toate aceste lucruri, dacă le luați în sens pozitiv sau negativ, dar nu este genul de persoană care să mintă în legătură cu ceea ce își dorește să facă, la ce nivel își dorește să ajungă. Într-adevăr, până în acest moment, această persoană a fost destul de prudentă în legătură cu voi, în legătură cu relația voastră, dar acum, după ce a analizat mai bine situația, după ce a văzut mai bine cum stau lucrurile, își dorește ca această situație, această relație să aibă un fundament, să aibă o stabilitate. Și n-ar fi nimic exclus dacă această persoană vă propune să vă mutați împreună, să vă căsătoriți, să aveți copii împreună și așa mai departe. Depinde de la caz și de la situație la situație. Dar îmi este foarte clar că această persoană vine cu o propunere înspre voi. Acum așteptați propunerea și vedeți despre ce este vorba. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!